O pupa superioră de pui, fără piele și fără os. Un morcov. Ceapa verde după gust. Varză chinezească după gust. Ciupercii după gust. 150 de grame de orez japonez, 200 de ml de apă, o bucată de hârtie de copt, ceapa verde, varză chinezească, morcov, ciupercii și pui. Pentru sos, 2 cm de ghimbir și un cățel de usturoi. Trei linguri de sos de soia, 2 linguri de mirin, o jumătate de linguriță de ulei de suzan prăjiți, o lingură de sos de stridi, o linguriță de zahăr, 150 de ml de supă de pui, o linguriță de amidon de porumb dizovați în puțină apă, focul mediu. Gata. Oprește focul. Adaugă legume și pui și amestecă bine. Orez. Și sos. O rețetă practică și sănătoasă.